Salutare! Astăzi vom arunca o privire la ceva fascinant, fizica, extrem de simplă de fapt, din spatele modului în care vedem absolut tot ce ne înconjoară. Probabil că toată lumea a văzut asta la un moment dat. O lingură într-un pahar cu apă și pare îndoită, nu-i așa? E bine, nu e nicio iluzie optică, niciun truc. E doar lumina care urmează, cu sfințenie, două reguli foarte simple și, de fapt, de neîncălcat. Și totul, absolut totul din lumea vizuală se bazează pe aceste două acțiuni fundamentale. Lumina poate să ricoșeze și se poate îndoi. Asta-i tot. Dacă înțelegem aceste două concepte, reflexia și refracția, atunci putem pricepe cum funcționează orice, de la o simplă oglindă până la cele mai complexe microscoape. Ok, gata cu introducerea. Să trecem la treabă. Prima regulă, reflexia, sau, mai simplu spus, ricoșeul perfect. Deci, ce este reflexia? Păi, e fix ce-i spune numele. Este fenomenul acela prin care lumina, când dă de o suprafață, pur și simplu sare înapoi. Se întoarce în mediul din care a venit, dar își schimbă direcția. Gândiți-vă la o rază de soare care lovește o oglindă. Aia e reflexia în acțiune. Și acum vine partea cu adevărat interesantă. Ricoșeul ăsta nu e haotic, nu e la nimerală, nu, urmează o lege super precisă, cunoscută ca a doua lege a reflexiei, care spune un lucru foarte, foarte simplu. Și anume că unghiul de incidență este egal cu unghiul de reflexie. Și putem vedea asta foarte clar. Imaginați-vă că desenăm suprafața, da, oglinda. Apoi tragem o linie perpendiculară pe ea, exact în punctul unde lovește lumina. O numim normala. Raza care vine, raza incidentă, formează un unghi I cu normala. Ei bine, raza care pleacă, cea reflectată, va pleca la exact același unghi R pe partea cealaltă. Perfect simetric, de fiecare dată. Și tocmai de asta imaginea din oglinda din baie arată așa cum arată. E mereu virtuală, adică nu o poți proiecta pe un perete. E de aceeași mărime cu obiectul real, e dreaptă, nu cu susul în jos, și e perfect simetrică, adică pare să fie la fel de departe în spatele oglinzii pe cât este obiectul în fața ei. Totul se datorează acestei legi simple, unghiul de intrare egal cu unghiul de ieșire. Dar ce se întâmplă dacă suprafața nu e plată? Dacă oglinda e curbată? Aici avem două tipuri principale. Pe de o parte, oglinzile convexe. Sunt cele scobite, curbate spre interior. Gândiți-vă la o oglindă de machiaj. Ele adună lumina, o convergi într-un punct și de asta pot mări imaginea. Pe de altă parte, avem oglinzile convexe. Sunt bombate spre exterior, ca oglinzile laterale de la mașină. Ele fac invers, împrăștie lumina, o divergi și de asta ne dau un câmp vizual mult mai larg, chiar dacă imaginea e mai mică și întotdeauna virtuală. Bun, deci asta a fost despre ricoșeu, despre reflexie, dar să ne întoarcem la lingura noastră îndoită. Asta ne duce la a doua regulă, refracția. Și aici, sincer, lucrurile devin și mai interesante. Ce e refracția? Păi, e schimbarea asta de direcție și viteză pe care o suferă lumina când trece dintr-un mediu în altul, să zicem, din aer în apă. Aici e diferența majoră față de reflexie. Lumina nu mai sare înapoi, ci trece mai departe, doar că nu mai merge drept. Și de ce se îndoaie? Pentru că își schimbă viteza. Analogia cu mașina e perfectă. Gândiți-vă că o mașină merge de pe asfalt uscat pe o porțiune cu noroi, dar intră oblic. Roata care atinge prima noroiul va încetini brusc, în timp ce cealaltă încă e pe asfalt, la viteză mare. Rezultatul? Mașina virează. Exact același lucru îl pățește și lumina când trece din aer, unde e rapidă, în apă sau sticlă, unde e mai lentă. Și direcția în care se îndoaie depinde de asta. Când intră într-un mediu mai dens, cum e din aer în apă, lumina încetinește și se îndoaie spre acea linie imaginară normală. Unghiul de refracție e mai mic. Când iese dintr-un mediu dens înapoi în aer, de exemplu, lumina accelerează și se îndoaie în direcție opusă, se depărtează de normală. Unghiul devine mai mare. Totul e o chestiune de viteză. Și desigur, fizicienii au o lege și pentru asta, legea lui Snell. Pare complicată la prima vedere, N1 ori sinus de I egal cu N2 ori sinus de R, dar ce ne spune ea de fapt e că putem calcula cu o precizie uimitoare unghiul de îndoire. Tot ce ne trebuie sunt indicii de refracție ai celor două medii, practic un număr care ne spune cât de mult încetinește lumina în acel material. Și uite așa ajungem la consecințele din viața de zi cu zi. Lingura aia îndoită e refracție pură. Ochii noștri văd lumina venind în linie dreaptă, dar ea de fapt s-a îndoit la suprafața apei.
același motiv pentru care o piscină pare mai puțin adâncă decât e în realitate, sau de ce stelele par să scânteieze, lumina lor se îndoaie haotic prin straturile atmosferei, sau de ce peștii par mai mari sub apă. Toate sunt trucuri ale refracției. Ok, deci lumina ricoșează și se îndoaie. Simplu, dar partea cu adevărat genială e ce am reușit noi, ca specie, să facem cu aceste două reguli simple. Să luăm ochelarii de vedere sau lentilele de contact. Ce fac ele? Sunt, în esență, niște piese de sticlă sau plastic modelate cu o precizie incredibilă, care folosesc refracția pentru a îndoi lumina exact cât trebuie ca ea să ajungă focalizată corect pe retină. E o corecție a vederii bazată pe o lege fundamentală a fizicii. Și nu ne oprim aici? Aparatele foto, microscoapele, telescoapele, toate sunt, în esență, niște aranjamente complexe de lentile. O serie de lentile care, una după alta, refractă lumina într-un mod controlat pentru a ne permite să vedem fie ce e infim de mic, fie ce e astronomic de departe. Și să nu uităm de reflexie. Farurile de la mașină sau lanternă bune, ele folosesc o oglindă concavă, corbată în spatele becului. De ce? Pentru a lua toată lumina aia împrăștiată de la un bec mic și a o reflecta, a o aduna într-un fascicul puternic drept înainte. Poate cel mai spectaculos exemplu este fibra optică. Aici se folosește un fenomen numit reflexie totală internă. Practic, lumina e prinsă în capcană într-un cablu subțire de sticlă. În loc să iasă afară, ea ricoșează de pe pereți interiori de mii și mii de ori, călătorind pe distanțe uriașe. Așa funcționează internetul de mare viteză, cu ajutorul luminii care ricoșează. Deci când tragem linie, vedem că lumea modernă, tehnologică, e plină ochi de dispozitive, care la bază nu fac altceva decât să manipuleze lumina, să o facă să ricoșeze sau să se îndoaie într-un mod foarte, foarte controlat. De la cel mai simplu obiect, cum e o lupă, până la infrastructura globală a internetului, totul se reduce la aceste două principii incredibil de simple. Și asta ne lasă cu o întrebare. Lumina, un fenomen atât de complex în manifestările sale, urmează niște reguli de o simplitate dezarmantă. Oare ce altceva din universul ăsta, care nouă ne pare de neînțeles, este guvernat de fapt de niște legi la fel de simple și de elegante?